Da, cu voi este Ștefan și azi să vă arăt Clash of Clans cu hack. Linkul o să vi-l pun și în descriere. Bun, să începem. Vreau doar să vă arăt banii și astea. Restul faceți voi. Level 11 deja, fain. Un bănuț, tot. Să nu mai încet, că mă cam enervează. După cât observ, arată destul de fain. Așa. Bun, și cam atât pentru azi. Sper că m-a fost de ajutor. Ne vedem data viitoare. Și nu uita, dacă ești nou, să te abonezi.